ci că 4 din 5 oameni nu se simt deloc confortabil să aplice primul ajutor minim în cazul unei situații de urgență și s-ar putea ca tu să fii unul dintre ăia 4. Te rog frumos să nu dai skip, pentru că este mega important. Să zic de ce. S-ar putea ca tu să înveți să salvezi o viață a unui străin, dar s-ar putea ca acel străin la rândul lui să salveze o altă viață, iar într-o zi cel salvat să fii chiar tu sau mama ta. Hai să vedem despre ce e vorba. Salutare prieteni, suntem aici cu Radu, care este îmbrăcat foarte impunător, așa, cu vesta asta de salvator. El o să ne învețe cum să facem atunci când o persoană este într-o situație de urgență. Bună, Radu! Bună! Practic, ce trebuie înțeles, foarte simplu pentru absolut toată lumea, este că supraviețuirea unui stop cardiorespirator în afara spitalului este mereu o muncă de echipă între cei de la fața locului și echipajele medicale de urgență. Dacă noi nu avem, practic, contribuția oamenilor de la fața locului, victima respectivă, chiar și dacă se resuscitează, va fi cel mai probabil cu leziuni neurologice severe sau chiar în stare vegetativă. Practic, în 10 minute, dacă noi nu facem compresii toracice, creierul moare. Așa? Puțin? Leziuni irreversibile. Este foarte puțin. Să spunem că avem o victimă care s-a prăbușit în fața noastră. Primul lucru pe care trebuie să-l facem întotdeauna este să ne asigurăm că suntem în afara oricărui pericol. Noi spunem că vrem să avem o victimă și un salvator, nu două victime. Asta poate însemna orice. Poate însemna că nu avem un cablu și poate victima s-a curentat, aparținători agresiv, câine agresiv, faptul că mă repet și mă calcă mașina, orice lucru. Poate părea poate banal, dar în momentul ăla când ai adrenalină și vrei să ajuți, te repezi și nu-ți dai seama de anumite lucruri care pot fi la fața locului. Dacă sunt în afara oricărui pericol, mă apropii de victimă și o stric: bună ziua, am auzit, sunteți bine? N-am nicio reacție. O scutur ușor și zic: bună ziua, am auzit, sunteți bine? Iar nicio reacție. Ca să-mi dau seama dacă respiră sau nu, trebuie să eliberez calea aeriană. În momentul în care sunt în stop cardiorespirator sau inconștient, limba mea care e și ea un mușchi, practic își pierde tonusul și baza limbii pică ușor în posterior și practic obstruează mie calea aeriană. Ca eu să ridic de acolo baza limbii, trebuie să dau capul pe spate și să ridic bărbia. Pun o palmă pe frunte, două degete pe bărbie, mereu pe partea osoasă, niciodată pe partea moale, și după care metoda pas 10 secunde care vine de la privește, ascultă, simte. Înseamnă că privesc toracele să văd dacă se expansionează, ascult să văd dacă expirul produce un șuierat și simt pe obraz la fel să văd dacă am un expir. Timp de 10 secunde trebuie să văd dacă am vreo respirație sau nu. În același timp mai pot avea ceea ce se cheamă respirația agonică, gaspurile, care sunt și ele practic trecute. Dacă eu zic că pacientul este inconștient și nu respiră sau nu respiră normal, înseamnă că este stop cardiorespirator. Deci chiar dacă le detectez, el este în stop cardiorespirator, nu trebuie să mă păcălează. Următorul lucru, bineînțeles, este să alertez serviciul medical de urgență, să sun la 112, dacă sunt singur, voi pune telefonul pe speaker astfel încât să mă pot apuca de compresii toracice în timp ce vorbesc cu dispeciatul, ca să nu pierd secunde importante pentru creier, practic să fac multitasking. În situația fericită în care am oameni în jur, voi spune: tu sunt la 112 și înceap în situația cea mai fericită, când am și defibrilator în spațiu public, să zicem la metrou, spun: ok, tu sunt la 112, tu nu mi-aduci defibrilatorul. Și eu mă apuc de compresii toracice, astfel încât, practic, să țin creierul în viață, cum spuneam. Cum fac compresiile? Iau mijlocul sternului, măsurând de la capul pieptului, aici am de vine moale, până la locul unde începe sternul, acest os gros pe care îl avem noi pe piept. Da? Iau jumătatea distanței, pun palma în jumătatea inferioară a sternului, cuprind cu mâna cealaltă degetele și o să am o poziție în care coatele sunt drepte, degetele ridicate ca să nu pun presiune pe coastă, eu vreau să am presiune strict pe podul palmei pe stern și voi face cam 2 compresiuni pe secundă. 100-120 pe minut trebuie să-mi iasă și voi face un raport de 30:2, însemnând 30 de compresiuni toracice la 2 respirații. Important este, după cum vedeți, când eu fac compresiunea, să dau voie toracelui să revină la dimensiunea inițială.
Practic să nu-l țin comprimat constant. înțeles. Reculul elastic al peretelui toracic să mi-l aduc la dimensiunea inițială, să nu-l țin mereu comprimat, pentru că altfel sângele nu se va mai întoarce la inimă și nu voi fi eficient. Ok. În același timp trebuie menționat că eu fac totul din greutatea corpului, nu voi avea forță să fac din brațe și să fac o mișcare de genul acesta. Tocmai de-aia eu am coatele drepte, eu am umerii blocați și doar fac din șold totul. Înțeles. Da? Deci nu din mâini. Pentru că eu vreau să am practic rezistență și să fiu eficient. Voi obosi foarte repede dacă vreau să fac din brațe, chiar și dacă sunt cu pregătire fizică. Și nu voi putea să fac acea adâncime de 5-6 cm pe care ar trebui să o am. Dar va fi foarte greu pentru Cât mine. timp trebuie să faci asta? Trebuie să facem asta până vine ambulanța. Deci practic chiar trebuie să avem rezistență. Iar dacă nu e nimeni care să ne ajute, Să facă schimb. atunci să facem singuri, timp de 10 minute este chiar foarte greu. Trebuie să dau capul pe spate ca să eliberez calea aeriană. Acum nu ca să verific, ci ca să suflu. Vreau ca aerul ăla să intre, deci trebuie să am calea aeriană liberă. Dar de asta voi pensa și nasul, Ok. pentru că vreau, bineînțeles, ce suflu să se ducă în plămâni, să nu se ducă înapoi în aerul atmosferic. Ok. Și etan și voi pune buzele mele pe buzele pacientului și voi da 2 respirații, dând un mic timp de expir între. După care, imediat, mă voi reapuca de compresii toracice. Este important în acel moment să continui compresiile toracice și defibrilatorul să fie montat pe lângă mâinile mele. Eu nu mă opresc să zic, ok, hai să montăm patch-urile de defibrilare. Nu, persoana respectivă Nici că știu, îl va eu, de exemplu. deschide și le va monta pe lângă mâna mea. Ce e important de menționat este că acel defibrilator vorbește cu noi și are desene pe el. Tocmai de aia nu trebuie să știm nimic și nu trebuie să avem pregătire medicală. E făcut pentru a fi folosit de oricine, de-aia stă și în spații publice pus. Practic el te îndrumă pas cu pas. Dacă cumva nu se recomandă șoc, îți va spune, nu se recomandă șoc, continuați manevrele de resuscitare. Adică Să chiar fie se cât mai mici. poate întâmpla să-l găsești inconștient și fără puls și după ce faci... Inconștient și nu respiră, Și da? nu respiră. Nu verificăm pulsul niciodată. Practic, da? Ok. Este foarte important. Noi, practic, stabilim că un pacient în stop cardiorespirator prin aceste 2 lucruri, inconștient și nu respiră sau nu respiră normal. Asta este. Ok. Și se poate ca după ce fac eu chestia asta, omul să învie? Practic. Slabe șanse. Practic, adulții de cele mai multe ori când fac un stop cardiorespirator au nevoie de un șoc ca să iasă din acel stop cardiorespirator. Dar pentru că țin că îi fac compresii toracice și respirație gură la gură, eu doar îi țin practic, Am înțeles. Îl îi pregătești. preiau funcția de pompa inimii, Până inima vine exact, ca să echipajul. țin în viață creierul până vine ambulanța. Dar fără acel șoc, Mai rar. adevăr, avem în spații publice în România, sunt mult mai puține decât ar trebui, mai ales la nivelul Bucureștiului. Habar aveam că sunt la metrou. Da, avem la metrou, avem la Tribunalul București, avem la aeroport, în mod Trebuie să mă uit la normal. metrou. Știu că sunt și câteva pub-uri din CNTP care și-au cumpărat și cu siguranță mai sunt și alte clădiri private care își cumpără, dar practic pot fi folosite atât timp cât este deschisă respectiva locație. Să fie puse în spații publice efectiv în România. De-abia acum începem să derulăm programe care să aibă ca rezultat dotarea spațiilor publice. Mulțumesc, Radu. Încercăm și noi? Sigur. Ne apropiem de final și vreau să testez ce v-am zis la început, că 4 din 5 oameni nu sunt confortabili cu ce v-am prezentat eu astăzi aici. Așa că o să-mi sun 5 prieteni să vedem dacă e adevărată statistica. Dacă mai vedea pe mine sau un străin pe jos, pe stradă, inconștient, ce îi face prima dată? Da, bună întrebare pe tine. 112 și aș încerca să văd cum te simți. Și dacă nu răspund? Adică sunt Dacă inconștientă. Este poziția laterală standard. Dacă pe stradă găsești o victimă care nu se mișcă, nu nimic, Așa. știi ce să-i faci? Nu. Nu. Am înțeles. Eu telefonul, portofelul și cheile de astea. Doamne. Văd dacă are puls. Ok. Dacă are puls, mă rog, și imediat la 112. Ok, și încerc să-l ajuți în vreun fel până vine 112? Știi ce să-i faci? Da, normal.
Dacă nu are puls și nu respiră, îi faci și masaj cardiac. Ce faci prima dată? La 112. Și după aia ai încercat, ai ști cam ce să-i faci ca să îl ajuți până vine? Nu, pentru că se demora foarte tare și merge foarte frică. Ok, bine. Vă încurajez să-i urmăriți pe cei de la Fundația pentru Smurt. Fac tot felul de evenimente în care puteți să încercați live ce ați văzut mai devreme pe filmuleț și o să vedeți din energia lor, să vedeți pasiunea pe care o pun în fiecare explicație pe care ne-o dau nouă, pentru că știu că e posibil ca prin ei, noi la rândul nostru, să salvăm o viață. Până data viitoare, eu vă garantez că Eli vorbește. Cine salvează o viață, salvează o lume întreagă.